bucătărie, 12 persoane. 12 persoane bucătărie. Da? Scările. Așa, ar trebui noi să fim de revenit. Să duc o cheie de jos, că e închisă baia. Cum trebuie. Așa, asta să doarmă Tiberiu. Bun. Aici ceva porno, merge? Merge. Super. Deci, două. Dormitorul ăsta. 2, 6. Așa. Ce? Aici deschidem. Asta e cel mai mare dormitor. Aha. Asta se trage cumva? Da, se trage, da. Oh, atunci cât? 2, 4, 8, 10? 4, 6, 8, 10 și jos 2, 12. Dar aici, Jos uitați, 2? dacă... Nu, nu. Jos 2, 4, 6, 8 și 10? Da. No. Jimmy, tu faci poze pentru că Da. n-are rost